În ziua de azi, mașina e o necesitate în viața noastră agitată, dar, din fericire, aerul condiționat asigură un mediu ambient plăcut în timpul conducerii. Totuși, funcționarea aerului condiționat poate fi influențată de poluarea industrială, bacterii, ciuperci și alte microorganisme, gaze de evacuare, nicotină sau polen. Evaporatorul este alcătuit din eleroane de răcire. Temperatura mai scăzută a evaporatorului duce la condensarea umidității din aer. În anumite condiții, apa condensată se acumulează între aceste eleroane. Întuneric, umezeală, căldură, mediu ideal pentru creșterea microorganismelor. În timpul folosirii aerului condiționat, aceste microorganisme sunt suflate în compartimentul pentru pasageri și inhalate de aceștia. Consecințele acestei poluări sunt iritații ale ochilor și căilor respiratorii, mirosuri neplăcute, infecții bacteriale și reacții alergice. Wins este renumit mondial pentru tratamentele chimice speciale pentru mașini și autocamioane. În cursul anilor de cercetare și dezvoltare, laboratoarele Wins s-au specializat pe soluții de curățare pentru sistemele de aer condiționat. Rezultatul acestui proces este Wins Airco Clean, o soluție neutră pe bază de apă care curăță rapid mediul microorganismelor și nu are efecte dăunătoare asupra pasagerilor. Acest tratament asigură o protecție de lungă durată împotriva repoluării sistemului. Wins a îmbunătățit aparatul actual pentru a asigura un tratament mai eficient și performant. Vă prezentăm Aircomatic 2. Teste riguroase efectuate de către laboratoarele Wins și de către laboratoare independente au demonstrat în mod repetat rezultatele remarcabile și eficiente. Prin vibrațiile ultrasonice, Aircomatic 2 transformă lichidul Airco Clean în picături cu diametru mai mic de 5 microni. Acestea curăță complet sistemul din interiorul mașinii, fără demontarea părților. Cele mai importante caracteristici ale noului aparat sunt îmbunătățirea sistemului electronic și siguranței în funcționare, printre care controlul cu ajutorul unui microprocesor, senzor de nivel îmbunătățit, senzor automat de temperatură, temporizator integrat, oprire automată, transformator integrat, componente de calitate ridicată, rezistente la apă, carcasă din oțel inoxidabil. Pentru a lansa un tratament, setați astfel aerul condiționat. Reglați temperatura la 22 de grade Celsius. Setați ventilatorul la cea mai mică viteză. Reglați fluxul de aer către fantele din mijlocul bordului. Setați sistemul de ventilație în mod de recirculare a aerului din habitaclu. Turnați conținutul lichidului Airco Clean în aparatul Aircomatic 2. Așezați aparatul pe podeaua din fața scaunului din dreapta. Fixați tubul de evacuare în aparat și scoateți cablul de alimentare prin geam. Apăsați butonul Start și închideți ușile mașinii. Aparatul se oprește automat după aproximativ 15 minute, în funcție de temperatura ambientă. După o aerisire de aproximativ 10 minute, mașina poate fi folosită din nou. Tratamentul cu Aircomatic 2 curăță evaporatorul, reîmprospătează tuburile de aer și habitaclul. Vaporii curăță suprafața evaporatorului și mențin aerul curat din interiorul mașinii dumneavoastră pentru un timp îndelungat. Avantajele aparatului Aircomatic 2 sunt: nu necesită demontare, tratament rapid și ușor, aer plăcut și curat, efect de lungă durată. Wins, un serviciu ireproșabil.